Salut! Bine ai venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Oricare este cazul, sper că ai înțeles până acum că eu mă bucur că ești aici, așa că hai să pornim cu video. Bună dragilor, eu sunt Maria, afară plouă torențial, este frig și urât, așa că s-ar putea să auziți pe fundal câte o picătură de ploaie, 2, 3 sau 5 care bat în geamul meu, dar făcând abstracție de acest lucru, am revenit cu material nou și de data aceasta vreau să împărtășesc cu voi metodele mele de a călători inteligent, metode pe care eu le folosesc de ani de zile și s-au dovedit a fi chiar foarte folositoare pentru că mi-au salvat o grămadă de bani și m-au ajutat în anumite situații. Înainte să intrăm în videoul de astăzi, dacă încă nu ai vizionat videoul anterior în care îți povestesc despre cum mi-am dat demisia și implicit ce urmează să vorbesc și azi, adică despre cum am călătorit o vară întreagă și cum mi-am permis lucrul acesta, te sfătuiesc să o faceți, voi lăsa un link aici sus, dă click și uite la video pentru că ce voi vorbi astăzi cumva va fi mult mai interesant dacă vei ști cumva povestea din spate. Hai să trecem la treabă. Prin aprilie 2016 începe povestea pentru că atunci am început să observ în jurul meu foarte multe oferte la companiile aeriene. Și lucrul acesta cumva m-a forțat, impropriu spus, nu m-a forțat nimeni, dar m-a încurajat să-mi cumpăr foarte multe bilete și să profit de ocazia aceasta de a călători și de a vedea locuri noi, pentru că prețurile erau destul de bune și vara aceea cumva o simțeam eu că este vara în care voi călători cel mai mult până la momentul respectiv, evident. Videoul de astăzi cumva o să fie strict legat de călătoriile mele din anul 2016 și lucrurile pe care eu le-am folosit ca să mă ajute în a-mi căuta un bilet de avion, o cazare bună și bineînțeles și în funcție de ce anume am luat aceste bilete și cazări. După cum vă spuneam, prin luna aprilie am început să văd foarte multe oferte la companiile aeriene pentru că în principiu luna aprilie, după ce a trecut Paștele, este relativ moartă până pe la începutul lui iunie, sfârșitul lui mai, când începe sezonul de vară și toată lumea are de gând să călătorească. Bineînțeles, nu acum, pentru că situația cum este. În orice caz, ideea este că în perioada aceea erau foarte multe oferte la companiile aeriene și mai ales la cea cu care eu mi-am cumpărat aproape toate zborurile. Dacă n-ați auzit încă de cele la Norwegian.com, vă sfătuiesc să aruncați un ochi la ei pe pagină, pentru că cu toate că sunt o companie low income, low budget sau mă rog cum le-ar zice, cum este și Wizz-ul, ei oferă servicii mult mai bune. Eu nu am avut probleme cum am avut cu Wizz-ul niciodată cu cei de la Norwegian. Uitați-vă la ei pe pagină dacă au zboruri din orașele din care zburați voi de obicei, pentru că au prețuri foarte bune, de foarte mare parte a timpului nu sunt întârzieri la zboruri și nici nu am avut niciun fel de problemă, sinceră să fiu. Chiar mi-a făcut plăcere să zbor cu ei și aș zbura în continuare, dacă mi-ar permite Guvidu. Aici începe primul meu sfat și acela este să vânați oferte. Nu vă cumpărați biletele de avion la preț întreg și, mai bine spus, nu vă cumpărați biletele de avion de pe primul website pe care le găsiți. Pentru că, cu toate că vouă vi se pare poate că este un preț ok, s-ar putea să găsiți același zbor dus întors sau, mă rog, ce ați căutat voi, la un preț mai mic, poate doar cu 5%, dar poate cu 25% sau poate cu 50%. Eu toate zborurile de care vă vorbesc, cele cumpărate în luna aprilie, au fost cumpărate cu reduceri de minim 20%. Nu mai știu să vă zic exact prețurile care erau și pe care le-am avut eu de fapt când am cumpărat. Însă, țin minte și acum că au fost prețuri foarte bune, motiv pentru care am călătorit o vară întreagă. În primul sfat se încadrează și momondo.com. Dacă nu cunoașteți platforma, este un loc unde toate companiile aeriene sunt puse la grămadă, iar tu dacă dai search pentru orice fel de zbor, că vrei să zbori din România în Thailanda sau din România în Italia, ei îți vor da mai multe variante. Variante care sunt mai bune ca și preț, mai bune ca și durată, mai bune poate ca și companii aeriene incluse, pentru că sunt foarte multe low budget, dar sunt și cele high budget care oferă mai multe servicii în plus. În orice caz, ideea este că momondo.com de obicei îți dă cele mai scumpe variante pentru că e marketing și bineînțeles că vor să vândă cei mai scumpi. Eu vă sfătuiesc să nu folosiți momondo.com decât dacă chiar nu mai aveți altă alternativă și chiar ați căutat și nu ați găsit nimic mai bun. Eu niciodată nu mi-am cumpărat zborurile de pe Momondo pentru că, 1, mi s-au părut scumpe, 2, de foarte multe ori îți dau escală care este exagerat de lungă. Am văzut escală prin Momondo de 20 de ore, ceea ce nu e deloc plăcut când pleci în vacanță să-ți pierzi o zi din concediu stând într-un aeroport. Orice rezultat al oricărei căutări pe Momondo s-ar putea să fie mult mai mare ca și preț decât orice altă căutare pe care tu o poți face pe Google. De exemplu, eu când am vrut să zbor în acea vară, mai întâi am scris pe Google, sinceră să fiu, zboruri către țara respectivă. Bineînțeles din Copenhaga, fiindcă acolo eram în momentul respectiv. Și Momondo a fost una dintre primele sugestii, pentru că au un marketing foarte bun în spate. Dar, din nou,
Eu, căutându-mi pe alte website-uri și găsindu-i pe cei de la Norwegian, am reușit să economisesc o gălăgie de bani. Și încă un fun fact, găsisem zborurile de la Norwegian și prin Momondo, dar pentru că Momondo trebuia să-și ia comision, zborurile erau mai scumpe decât pe website-ul lor oficial. Adică dacă intram pe norwegian.com, aș fi luat zborul la alt preț decât pe Momondo, chiar dacă era aceeași zi, același zbor, aceeași durată, fără nicio diferență. Deci, aveți grijă de unde vă cumpărați biletele și încercați să vă faceți un mic research înainte. Mie îmi place foarte mult să caut bilete înainte să cumpăr, pentru că știu că pot găsi ceva mai bun la preț mai mic. Nu este o regulă, nu e ceva scris în piatră, însă mie mi s-a întâmplat de foarte multe ori să reușesc chestia asta și să mă bucur apoi că nu am economisit 5 minute, dar am plătit 200 de lei în plus. Și că vorbim de bilete de avion, încercați să vă cumpărați biletele când sunt la ofertă și când știți că vin oferte. Deci pe lângă faptul că tu le vânezi și aștepți să vină, sunt zile calendaristice când efectiv sunt oferte la diferite companii aeriene. În ziua de azi noi avem sărbătoare pentru orice. Sărbătoarea zâmbetului, sărbătoarea pisicii, sărbătoarea, nu știu, chestia astea de la ring light. În funcție de aceste sărbători, companiile aeriene de obicei, ca să-și facă reclamă, fac anumite reduceri la zboruri selectate întâmplător. S-ar putea ca zborul pe care tu îl cauți și de care ai nevoie să fie numărate printre acele zboruri alese să fie la reducere. Deci, din nou, grijă mare de unde cumpărăm biletele de avion, faceți-vă un research pentru că s-ar putea să fie mult mai rewarding că ai petrecut 10 minute decât să te gândești, mamă, ce repede mi-am luat biletele de avion și apoi să vin eu să zic, băi, ce tare, dar am luat la jumătate de preț. Sfatul numărul 2 ne duce deja în Italia, adică în prima mea destinație. Am fost în Roma în luna mai 2016 și vorbim de hotel. Pentru că eu mi-am rezervat cameră de hotel într-un loc puțin mai dubios. Era clar că dacă hotelul este central și nu este un preț foarte mare pe noapte, ceva este în neregulă. Ei bine, pentru mine, cea fără experiență la momentul respectiv, nu a fost un semnal de alarmă, așa că am decis să iau acea cameră de hotel fără să citesc prea multe review-uri, fără să mă intereseze foarte mult de nota pe care o avea pe Booking. Și aici este sfatul cu numărul 2. Nu vă cazați la hoteluri care au notă sub 7,5. Eu sincer fug de tot ce este sub 8,5 pentru că am avut experiențe foarte neplăcute în hoteluri care aveau nota 8. Cu toate că erau review-uri bune și pozele arătau extraordinar de bine și luxos, hotelul lăsa de dorit pentru că serviciile și angajații în sine nu erau chiar la nivelul așteptărilor. Sfatul numărul 3 este referitor la contul Genius de pe Booking. Dacă nu știți despre acest feature, să zicem, în momentul în care ai 5 sejururi completate cu cei de la Booking, ți se va da un upgrade la cont și se va numi cont Genius. Ei bine, acest cont Genius practic ție îți oferă niște mici avantaje, cum ar fi un mic dejun inclus în preț, posibilitatea de a-ți da check-in sau check-out mai târziu sau mai devreme, pentru că se întâmplă să fie cazuri în care ori îți întârzi avionul, ori îl pierzi, ori cine știe ce situație se ivește și tu nu mai poți să ajungi la momentul indicat pentru a-ți da check-in. Poate nu pare foarte mare lucru acum, însă în momentul în care ești pus în una din situațiile astea dubioase, o să te bucuri din suflet că poți să-ți dai check-in mai târziu sau check-out mai târziu și să nu ai vreo penalizare. Pe lângă aceste mici avantaje, Genius-ul îți dă și mici discounturi de 5%, 10%, sau dacă îți iei camera de hotel prin Booking, primești, nu știu, o ofertă la închiria mașină sau un tur mai ieftin la preț sau ceva, tot timpul îți oferă ceva. Nu sunt lucruri foarte mari, însă sunt lucruri care îți salvează bani. Eu la un moment dat rezervam camere de hotel și pentru prieteni pentru că eu aveam acest cont Genius și puteam să salveze o mică sumă de bani prin baza acestui cont. Așa că dacă încă nu aveți contul Genius, eu vă sfătuiesc să vă cazați următoarele 5 dăți prin Booking.com pentru că veți beneficia apoi de aceste mici avantaje și credeți-mă că în timp chiar vă vor salva niște bani. Se adună aceste mici economii și la un moment dat vei realiza chiar a fost o idee bună. Eu cel puțin mă bucur de contul meu Genius și profit de el de fiecare dată când am ocazia. Și pentru că suntem la categoria cont Genius, în Italia mi-am rezervat 2 hoteluri diferite pentru că al doilea hotel urma să fie a 5-a mea cazare prin Book, ceea ce înseamnă că în sfârșit aș fi ajuns și eu la contul Genius. Pentru că prima cazare a fost destul de ciudățică și sincer nu prea mi-a plăcut, pentru că din nou nu am fost atentă la notă, nu am citit review-urile cu atât de multă atenție și în final a trebuit să-mi asum faptul că nu mi-am făcut research-ul. Camera de hotel chiar a fost destul de ciudată, locația a fost dubioasă, nu părea un cartier chiar foarte în siguranță, cu toate că era chiar lângă gara centrală din Roma, dar niciodată nu știi la ce să te aștepți, mai ales când mergi prima oară într-o țară străină. Sfatul cu numărul 4 se referă la locația hotelului. De multe ori, hotelul, cu cât este mai central sau mai aproape de locuri de vizitat super faimoase, cum ar fi, de exemplu, Coloseumul în Italia sau Sagrada Familia în Barcelona, va fi mai scump la preț. Poate doar dacă au vedere către aceste locuri
deja sunt mai scumpe la preț. Ei bine, eu vreau să vă zic că în Germania, adică a doua locație în care am călătorit în acea vară, în Berlin, am ales să stau la un hotel mai departe de centru, însă exact lângă o gură de metrou. Pentru că a fost mai departe de centru, mi-am permis să salvez cel puțin un 30% decât aș fi dat pe un hotel în centru, care poate ar fi arătat mai rău și nu ar fi avut serviciile de care aveam eu nevoie. Dacă vrei neapărat să stai cât mai în centru, atunci te sfătuiesc să recurgi la un Airbnb, pentru că hotelurile de foarte multe ori sunt ridicole la preț și vor să te chelească și eu chiar nu cred că vrei să duci în vacanță ca să-ți cheltui banii pe hotel, când poți să folosești banii ăia pentru multe alte chestii mult mai faine, cum ar fi să vizitezi locuri noi, să vezi alte orașe, poate, să închiriezi o mașină și să te plimbi mai mult prin țara respectivă, să ai experiențe culinare și de alte feluri. Așa că eu vă recomand cu drag să vă uitați la hoteluri și să vă uitați unde sunt situate, pentru că, evident, nu vrea nimeni să stea într-un câmp și să fie nevoie să chem taxiul. Dar, de exemplu, locația mea din Berlin era exact la nici măcar un minut de gura metrou. Exact sub hotel aveam un restaurant unde am mâncat de câteva ori, pentru că mâncarea era delicioasă, nefiind central, nu era niciodată aglomerat, și chelnerii aveau altă atenție și altă răbdare cu noi, pentru că nu erau client peste client, client peste grămadă și nu trebuiau să se grăbească. Asta fiind un alt mic avantaj când nu stai chiar atât de în centru. Mie personal nu-mi place gălăgia și dorm foarte rău. Dacă nu e liniște, nu pot dormi. Așa că dacă ești ca mine, locurile mai puțin centrale o să fie mișto. Încă un avantaj la un hotel care nu este la fel de central este faptul că vei descoperi zone noi pe care probabil nu le-ai fi văzut decât dacă ai fi stat în locul respectiv. Când stai în centru, de obicei, am observat eu, există tendința de a vizita locurile cele mai populare și nu prea te mai interesează de altele. Ei bine, când nu stai chiar atât de aproape și dacă ești ca mine și îți place să te plimbi, vei descoperi niște mici gemstones, cum s-ar zice, pe care lumea nu le știe și le știu doar locatari. Și că veni vorba de locatari, încercați să folosiți cât mai mult sfaturile celor de la recepția hotelului unde v-ați cazat. Pentru că ei stau în orașul acela, lucrează în orașul acela și cunosc multe alte locuri decât cele pe care le găsiți pe Google când scrieți top 10 locuri de vizitat în Berlin. Eu am descoperit locuri super frumoase în Italia, dacă nu mă înșel, prin informația luată de la recepție. Nu mai știu exact unde era locul respectiv, dar printr-o gaură de cheie de la o poartă puteai să vezi o biserică super mișto. Nu știu dacă mai am poza, însă dacă o să am, o să pun aici în video. Următorul sfat ne duce în Barcelona, unde am stat timp de 6 zile, dacă nu mă înșel, la un hotel de 4 stele. Mi-am permis hotelul de 4 stele pentru că am folosit funcția de pe Booking raport calitate-preț. Există mai multe filtre în funcție de care puteți să vă căutați hotelurile la care doriți să stați. Ei bine, eu am încercat și această funcție de raport calitate-preț, unde Booking-ul nu-ți mai dă primul hotelul cel mai scump, ci îți dă hotelul cel mai bun ca și notă, dar și ca preț. Bineînțeles că vor fi și hoteluri cu prețuri intergalactice, că nu vrei să dai, nu știu, 1000 de euro pe noapte pentru că ai piscină în cameră. Dar eu am stat la un hotel de 4 stele, am impresia că se numea Ibis și este dintr-un lanț hotelier mai mare, nu sunt însă sigură, dar era un hotel extraordinar de frumos, luxos, cu un mic dejun extraordinar de bogat, locuri de joacă, grădină interioară și la 15 minute de plajă, ceea ce pentru mine a fost super fain, pentru că ăla a fost sincer scopul meu principal de a merge în Barcelona. Am vrut să merg la plajă ca tot omul, pentru că în Copenhaga, în vara aceea, nu prea a fost timp de plajă. Bineînțeles că am fost și la Sagrada Familia, nu am intrat înăuntru, ce drept, pentru că erau extraordinar de mari și afară erau peste 30 de grade și, sincer, piscina de pe acoperișul hotelului îmi făcea cu ochiul mult mai mult decât o coadă de 3 ore la 30 plus grade și eu leșinând pe acolo. Din nou, aici este vorba de preferințe și este vorba de ce îți dorești tu să faci când mergi în vacanță. Nu am nimic împotriva oamenilor care stau la coadă și vor să vadă muzee și locuri faine. Dar eu, personal, în acea vacanță, am preferat să merg la plajă, am preferat să stau la piscină și să mă relaxez. Bineînțeles că m-am și plimbat, am văzut locuri super frumoase, am fost pe la Rambla și, ca un fun fact, la 2 săptămâni după ce am fost eu pe la Rambla, a fost un accident mare în care am impresia că o dubiță a intrat pe partea pietonală și a omorât niște oameni. Foarte interesant cum se întâmplă lucruri. În orice caz, ideea este că dacă folosiți această funcție raport calitate-preț, s-ar putea să găsiți niște hoteluri care să vă surprindă. Eu nu am plătit o sumă extraordinar de mare pe acest hotel. Da, evident că a fost mai scump decât un hotel de 2 sau 3 stele, însă, pentru că aveam contul Genius, am beneficiat de reducere de, am impresia, 15%, care m-a adus cumva la un preț de hotel de 3 stele, plus aveam și micul dejun inclus, care este sfatul meu următor pentru voi. Dacă aveți opțiunea de a găsi un hotel cu mic dejun inclus în preț, vă sfătuiesc să îl luați, pentru că deja veți salva o masă și dacă sunteți și ca mine și mâncați de 2 ori pe zi,
Un mic dejun copios s-ar putea să vă salveze jumătate din banii de mâncare. Așa că un mic dejun inclus în preț, pe lângă faptul că vă salvează bani, este și foarte ok să pleci mâncat la plimbare, mai ales dacă călătorești pe timp de vară, pentru că altfel s-ar putea să te deshidratezi, să ți se facă rău, să dai într-o insolație sau poate chiar să leșini, cum am pățit eu cu alte ocazii. Ultimul meu sfat pentru voi din acest video este să nu alegeți cele mai mari orașe în care doriți să vă găsiți hotel. Și asta ne duce în următoarea mea călătorie, adică cea în Grecia, unde am ales să merg în Creta pentru că nu mai fusese niciodată și chiar eram curioasă să văd și eu care este nebunia asta despre insula Creta. În momentul în care mi-am căutat cazare, am evitat orașele principale, unde am observat din start că prețurile erau mai mari cu un cel puțin de 10%. Și chestia asta pe mine nu m-a atras. Da, e fain să stai într-un oraș mare, însă când mergi pe o insuliță care nu este foarte mare și ai autobuz ca și conexiune între toate părțile, nu prea are sens. Nu vă sfătuiesc să vă luați un hotel în orașul principal din locul în care vă doriți să mergeți, țara sau insula sau whatever, decât dacă el este singurul loc în care doriți să stați. În cazul acela, da, nu are sens să mergi într-un alt oraș dacă tu vrei să fii în orașul respectiv. Ei bine, în cazul meu, în loc să aleg Hania sau cum Dumnezeu se pronunță, am ales Aghia Marina, care este un orășel mai mic de lângă, da, nu prea ai ce să faci în el în afară de mers pe litoral, însă eu nu am venit în Grecia ca să merg în cluburi sau în baruri sau în mall-uri. Deci pe mine nu m-a interesat acest aspect, m-a interesat să experimentez mersul la plajă în Grecia, pe o plajă doar cu nisip, by the way, fără pietre și vrăjeli. Deci dacă vreți să mergeți în Creta, vă recomand Aghia Marina pentru că este top, top, top. E o plajă extraordinar de curată, îngrijită și e numai nisip din ăla foarte fin că zici că ai ajuns în rai, calci pe norișori pufoși. Este fabulos, mie nu mi-a venit să cred și pe lângă aspectul ăsta, apa este foarte caldă. Dar hai să nu derivăm de la subiect, ideea era că eu am ales să stau în acest oraș, am găsit un hotel de 3 stele care sincer arăta a 4, serviciile erau de 4, am avut și micul dejun inclus, avea restaurant care era non-stop, avea un bar chiar lângă piscină, da, avea și piscină, și era la un aproximativ de 5-7 minute de mers pe jos până la litoral. Deci chiar nu era foarte departe. Însă, motivul pentru care a fost mai ieftin decât altele era că trebuia să urci un deal ca să ajungi. Mă rog, un deal. Era o stradă și era cumva un pic abruptă, deci dacă erai pe tocuri sau erai vreo misi-pisi care nu știe să meargă decât pe drum drept, atunci clar nu ți-l recomand. Însă, dacă tu nu ai venit în Grecia ca să faci parada modei pe tocuri de 15 cm, este foarte ok. Și încă o chestie, am descoperit că exista un lift care te ducea jumătate de drum, dar asta am descoperit-o în ultimele 2 zile. Oamenii au făcut până și lift și oricum prețul era foarte ok. Am impresia că se cheamă Teo hotelul cu H, T-H-E-O. Vă recomand să aruncați un ochi dacă vreți să mergeți în Grecia, în Creta, în Aghia Marina. Chiar este un loc foarte mișto și e de ajuns pentru ce ai nevoie când mergi pe litoral în Grecia. Cam astea sunt sfaturile de la mine, dragilor, și cam asta a fost episodul. Astea sunt lucruri pe care eu le folosesc constant, lucruri pe care încerc să le am în vedere când îmi caut un bilet de avion, când îmi caut o cazare și cam pe unde îmi caut cazarea respectivă. Dacă nu vă grăbiți și știți că vreți să mergeți în concediu în 6 luni de zile, așteptați oferte pentru că, credeți-mă, mereu sunt oferte. Poate nu sunt în ziua sau în săptămâna când tu le cauți, dar vor apărea oferte pentru că companiile aeriene vor să vândă, iar noi, turiștii, vrem să cumpărăm. Dacă aveți voi alte sugestii sau alte tips and tricks pe care le folosiți când călătoriți, vă rog să lăsați în comentarii pentru că sunt mereu dispusă să încerc lucruri noi, îmi place la nebunie să călătoresc, mi se pare că mă dezvoltă extraordinar de mult, m-am maturizat și m-am dezvoltat mult mai mult pe plan profesional și personal de când călătoresc pentru că am înțeles mai multe lucruri și pur și simplu pentru că înveți foarte multe lucruri noi, descoperi locuri noi, vorbești cu oameni noi, auzi limbi diferite și te scoate din rutina zilnică. Cam asta a fost tot de la mine, dragilor. Dacă v-a plăcut videoul de astăzi și ați aflat lucruri noi și interesante, nu uitați să dați un like pentru că mă ajută pe mine și îmi demonstrează că vă place ceea ce fac. Dacă vreți să dați și un share, este și mai binevenit. Ajutați-vă și prietenii să afle aceste metode de a călători inteligent și hai să salvăm bani și să ne mărim concediu decât să mergem doar 2 zile, dar la un hotel de 5 stele. Pentru că iese poza aia de Instagram, dacă ești într-un hotel de 5 stele. În orice caz, ăsta a fost videoul, dragilor. Vă mulțumesc pentru vizionare. Nu uita să te abonezi dacă nu ai făcut-o încă și hei, mulțumesc că ai rezistat până la final. Ești foarte tare! Eu vă doresc o zi foarte faină, un weekend în continuare la fel de mișto și ne auzim cu videoul următor. V-am pupat!